Neamma
greșit, foarte de tine. Vrei să te spun, fiu din nou cu tine, antigenea. Ochii de ferire, lumine. Aparține. Și chiar dacă ești în știu ce te mai poate, aduce lângă mine, recunosc că am greșit față de tine, recunosc că vreau să schimb tot răul în bine, îmi iubesc, ne spui, să fiu din nou cu tine, iar înține mâna spre mine și simt atingerea tine sub vulcan, ochii de ferină, nu vin, realizez că doar eu am fost de bine și da, mă bucură, flutura și dispomate ca un șoc de alucinat, te face din viață un înjumut, care ar putea dura o viață, o să te țin în prizonieră, că inima mea, dacă e te faci cu ideea, evanează cumva, de pentru tine, de pot cu mine, și am un gând, o să-mi spun că va fi bine, eu trec la gând, îți vezi împreună, o să ne vedeți pe când și-o lacrimă în spală, o brațul că și-a fost la gând, eu! Aplauze pentru Myron! Hai, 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 hai! Vă mulțumesc! Vă mulțumesc că sunt aici în această seară. Vă mulțumesc lui Xar și pentru toate vorbim. Ok, mulțumim încă o dată băieților! A venit și momentul ăla, mult așteptat, a venit momentul să vedem ce au făcut băieții sus, da? Grafă, hai să intre băieții! Hai, facem puțin loc, da? Așa ca să poată intra ei cu plăcere. Trebuie să precizăm că tot ceea ce vedeți s-a făcut în timp ce noi am cântat, noi am dansat, noi am petrecut, da? Hai, fiecare artist, deci care au desenat vin în fața propriei lucrări. Hai! Hai să vedem și cine a muncit la lucrările astea, practic. Marius și Wine. Ok, mergem la următoarea lucrare. Andy, da? Hai, și aici cine a făcut?